Bun venit la primul meu episod. Primul episod. Și de Minecraft, pentru că acum mă joc Minecraft. Și primul meu episod pentru că n-am mai filmat niciodată. Da, pe mine mă cheamă Max. Nu, caracterul meu cheamă Max, pe mine cheamă cumva. Și nici cum scrie acolo. Scrie numele că vreți să vă abonați, nu are nici așa, nu mă cheamă cumva. Deci hai să începem. Facem o nouă lume pe survival, pentru că mie îmi place să mă joc pe survival. Pentru că pe creativ cam asta pe mine, pentru vote, vă place. Nu știu ce, sau să-mi fac o casă. Întâi habar încep. Am zis să fac casa, cred că o să fac câteva unelte. Un crafting table. Poate și un furnace, un chest, 2 chesturi, adică. Da, și din astea. Bă, aici e proiect unde sunt. Scuze. Moră. Gata, hai. Așa. Pickaxe. Zona asta în care sunt eu este o zonă foarte bună. Pentru că îți dă foarte multe animale pe aici. Și e foarte bine. Gata, un pic de lemn și da, pe aici. Trebuie să caut, eu tot când joc pe server încerc să caut o zonă unde sunt mulți copaci și unde să fie săteni și din astea. Scuze că se aude așa ceva pe fundal, dar eu dau așa din picioare. Habar am de ce peste vreo 1-2 ani o să iau un laptop mai performant decât ăsta de acum, care are foarte slab. Și o să mă joc TF2 și din astea. Da. În fine. Nu. Acum cred că am luat destul de piatră. Și am destul de cred că. Deci de 15 de 3 minute filmez și mă simt că am filmat de vreo 20 de minute. Nu știu ce. Pentru că foarte repetitiv asta. Da, eu joc mai bine când sunt un single player. Gata, 2 chesturi și un nu pun aici. Așa, și aici o să fie casă de gust, că n-am gheță de mai scot. Nu știu ce să fac. Cred că sărăcit. Nu știu care că sărăcit și nasol de mine. Dar hai că aproape terminăm asta. Terminăm pe aici, fac și cu toți. Ei, măr! Bun. Ce să-mi fac? O să fac golden power când țin asta mai prin chesturi. Și o să pun aici. Stați puțin, o să închid puțin că mă duc să supun nasul, că da. Bun, am revenit. Vedeți, suntem la și lemn. Gata. Hai că-mi fac niște toarțe. Și unde se arată. Bun. A, da, am uitat să fac ceva.
What? Adică, acolo mișto. Mi-e rău. Mi-e rău. Nu ce oare. Nu știu, cred că din cauza... Nu știu, cred că am mâncat prea multă ciocolată. Cred. Mi-e rău. Și mirasol. Uite, pancake. Piatra e acolo. E nasol pe YouTube că limita de filmat e doar 15 secunde, minute. Adică dacă vrei să faci un film, să filmezi așa de o oră, nu cred, nu, scuze, mai mult, scuze. Dar nu, parcă era 15 minute. Nu pot, nu știu ce, mie, că e normal să facă 15 minute. Gata. Am de mâncat. Iar apoi, puiule. What the fuck? Pune să zic, bă, cred că sunt ca la mie față. Sper să nu iese apa. Ce că nu iese apa? Nu știu ce, dar pot să dau așa un cu piciorul unul altul. Mă duc să văd dacă am mai dropat ceva cu pacul ăsta. Am zis că o să cine. Păi, dar de ce se face șrava? Cal. Tort. Săgeți, pot să fac oare? Da. Uite, știu. Că are nevoie de niște... De ce? Apoi să... De ce mă cheme atât de mult jocul ăsta? Ce joc? De ce mă cheme? Bun, să-și gata. Nu găsești nici tira, nu o să mai găsește pe aici. Este în sfârșit gata. Nu contează ce se vede pe fundal. Da, mai am încă câteva minute, mai filmez. Da, gata, nu mai. Yeee! Bun, mai am nevoie de... Fac 2 săgeți. Mai am nevoie de... Față. Așură Paulina. Bun, mai filmez câte minut 2. Mă duc să omor puiul ăla și... Deci, gata, în sfârșit, pot să fac
pot să fac și eu încă. Pot să fac... ce mă ajută săgeată? Dacă am... Nu, nici lână, cred că am nu. Unul lână, wow. Cât de arată unul lână. Să mai găsesc coi. Ignorați jurările de pe fundal. Ce se aude de fundal? Ignorați. Fac până la 12, dar nu prea am chef. Astăzi. Mâine poate, dacă, adică facem asta de ce like-uri. Mângă. Ok, și mai stau un minut și gata, nu mai am chef deloc. Partea următoarea dată. Dar nu știu cum să fac. Voi încheia acest episod aici. Aici voi încheia acest episod. Și sunt gata. Și